Hei, salutare! Am mai făcut un videoclip intro, adică să văd cum filmează SCR Screen Recorder și mi-a dat crash. Adică e nașpa când face asta. Adică cum ar veni, tu ești acum la, cum să zic eu, joci acum Minecraft ultimul episod și găsești diamant și chestii și după nu ți-a mers, nu ți-a dat crash. Normal, te superi, ai făcut toate astea, după aceea, normal, abonații, fani, zic, ăsta și-a pus diamant, a făcut off camera și chestii de astea. Așa că eu, mai devreme am mai făcut un videoclip, dar mi-a dat crash. Sper că ăsta nu mai îmi dă crash, așa sper. Așa că să începem. La celălalt am făcut Pian Titles 2, dar acum o să fac Subway Surf. Așa de început. La asta o să stați cu mine. În Transilvania. O să stați cu mine și la alea. Că aici, la SCR, nu mai pot să mai pun acolo. Să mai pun piua. Stop. Cine a postat un ieri game? Tocmai am încărcat un videoclip. Nici nu mă interesează. Și chestii trestioare. Și începem video. Frankenstein. De când nu m-am mai jucat Minecraft. Minecraft, doamne. De când nu mai m-am jucat Subway Surf. Am uitat și cum se joacă. Dar de ce am lag? Lag. Nu știu de ce. Nici nu vreau skateboard-ul. O să ne jucăm doar o rândă, pentru că durează mult. Lăsăm literă că ne mai arată data viitoare. La mare. Îmi place de ăsta, Frankenstein. Îmi place prea tare, de asta mă și lovesc intenționat. Frankenstein, dai leș. Aleargă ca melcu. Ha, ha, ha. Dup. 100 de points. Run. Dar ce trebuie să scriu? Ninja. Ninja. N-apucam. Vreau să sus acolo. Da. Nin. Mai am J și A. Poate le termin în episodul ăsta. Adică nu în episodul ăsta. Nu o să fac. Nu știu dacă o să fac o serie. E un joc. Nu e de o serie, să zici. Survival. Sau ceva. Să zici așa. Ăsta n-ai cum să-l pui pe episoade. Ăsta e un joc separat, adică joci singur off camera. Și așa îmi face mie când primesc un mesaj, e-mail, de fapt. Și chestii. Nu știu cât am filmat aici, nu cred, acum nu pot să mă uit la ce puteam. Astea două sunt dezavantaje și mai este unul care dă crash. Dacă mai îmi dă și acum crash, sper totuși să nu-mi dea. Mă rog. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Vă mulțumesc pentru vizionare. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un subscribe, tot acum. Bye bye.